prima zi din luna decembrie, atriumul Palace Mall a fost neîncăpător pentru miile de persoane care au venit să asiste la prinderea luminilor de Crăciun. Tărâmul de poveste din Crăciunia a fost admirat de ieșeni și de numeroși curioși din județe precum Vaslui, Bacău, Neamț, Suceava, Botoșan, dar și Republica Moldova. Sărbătorile de iarnă au debutat la Palace cu multe surprize, decorațiuni de poveste, sute de mii de luminițe în întreg ansamblul urbanistic, dansul spiridușilor, parada lui Moș Crăciun și un super concert Direcția 5. În luna cadourilor, ansamblul Palace este un spațiu de poveste în care luminițele, zânele, spiridușii și Moș Crăciun sunt personajele principale. Decorul spectaculos surprinde încă de la intrarea în Palace Mall, acolo unde tronează o zână cu înălțime de 6 metri. În atrium, clienții se bucură de frumusețea unui brad impunător, înalt de 20 de metri, împodobit cu zeci de funde aurii. În jurul său, copiii vor găsi diverse scenete, precum un castel în miniatură, zâne și jilțul moșului. Tot aici, prichindeii pot admira căsuța lui Moș Crăciun. Înaltă de 4 metri, aceasta adăpostește atelierul unde spiridușii pregătesc cadourile. Sute de mii de beculețe de Crăciun strălucesc în întregul ansamblu Palace. Plimbările prin parc sunt deosebit de plăcute datorită arcadelor luminoase de pe aleile principale, dar și zecilor de arbuști și stâlpilor îmbrăcați în beculețe. Tot aici clienții pot admira o cutie cadou 3D de dimensiuni impresionante. Toată luna cadourilor va fi sărbătorită în Crăciunia cu premii spectaculoase și evenimente surpriză. Ansamblul Palace vă așteaptă să petreceți o iarnă de poveste. Cu o istorie de 100 de ani, brandul Leonidas este numărul 1 în lume la vânzare de ciocolată belgiană de calitate, cu peste 100 de sortimente de praline comercializate în peste 1400 de magazine din toată lumea. Încă de la primele sale creații din 1913, rețeta de succes a companiei Leonidas s-a bazat pe virtutea prospețimii desăvârșite. Astăzi, Leonidas realizează peste 100 de varietăți de praline belgiene de ciocolată de cea mai înaltă calitate și prospețime, utilizând întotdeauna unt de cacao cu puritate de 100%. Ne bucurăm că ați ajuns să ne fiți oaspeți de sărbători în această ciocolaterie. Leonidas are o tradiție de 100 de ani, are peste 1400 de magazine în întreaga lume. Ne mândrim cu peste 80 de sortimente de praline, toate conținând cremă de unt 100%, ingrediente foarte atent selecționate. Deci, ciocolata Leonidas este o ciocolată premium. Păstrând tradiția clădită pe filozofia producerii pralinelor accesibile tuturor, dar și inovând, Leonidas a reușit an de an să surprindă piața cu produse originale și arome noi și să creeze praline belgiene delicioase de-a lungul a 4 generații până în prezent. Toate ciocolateriile Leonidas din lume se aprovizionează de la singura fabrică din Belgia, din Bruxelles, garantând astfel aceeași calitate și prospețime. Așa cum Moș Nicolae aduce copiilor înghetuțe, copiilor cu mință, înghetuțe, cadouri și dulciuri, așa și ciocolateria Leonidas, cu o experiență de peste 100 de ani în spate, le aduce clienților de sărbători o gamă largă de produse de calitate. Astfel, am pregătit pentru copii și pentru clienții Leonidas peste 30 de figurine de sărbători, începând de la Moș Crăciun, brăduți, simpaticul ursuleț Leonidas, reni, până la cutii cadouri, căsuțe metalice, carusel, care este și o cutie muzicală, până la colecția Disney, care cu siguranță o să încânte pe copii. Leonidas este singura ciocolaterie din România care oferă peste 40 de modalități de ambalare tip cadou, de la cutii standard până la ediție limitată, pe care le poți oferi la ocazii speciale, le poți dărui celor dragi sau îți poți face chiar ție un cadou special. Toate informațiile despre pralinele Leonidas sunt disponibile pe site-ul dedicat Leonidas Iași, www.ciocolateriei-iași.ro, precum și la Ciocolateria Leonidas Chocolat, în cafe din Bulevardul Ștefan cel Mare și Sfânt, numărul 26 din Iași.